Hello și bine ați revenit la un nou episod de Low Budget Customs. Am primit un pachet de la un prieten foarte bun de-al meu. O să pun un video cu ce este aici. Bineînțeles, l-am desfăcut. Dar prima oară să spun despre ce e vorba. Băiatul se ocupă cu pirogravură. El știe. Pe scurt, e artist. Chiar e artist în ceea ce face. Și el e fan polo, tuninguri. Încă e fan tuningul ăla, era NFS anilor 90, 2005, acolo. Și ne-am împrietenit de pe YouTube, dacă nu mă înșel, da, de pe YouTube. Ne-am ajutat în trecut, puii mei, când are o problemă mă sună, dacă pot să-l ajut cu o vorbă, cu un sfat, cu un puii mei îl ajut. Ținem legătura, chiar am ajuns să fim niște prieteni destul de apropiați. Nu ne-am văzut încă face-to-face, dar sper să urmeze în viitorul apropiat. Pun un video acum cu ce este în pachet, după aia vi-l arăt și eu și vă mai arăt încă o lucrare de-a lui, că-s două feluri. Una am primit-o mai de mult când s-a întâlnit cu bebică și eu dat lucrarea asta pentru mine, că vă și zic care e faza și puii mei. Și da, pun video și după aia explic despre ce e vorba, despre restul, despre ce e vorba, că am emoții, puii mei. O dura ceva timp până să fac video ăsta, că noi am fost super răcit, nu puteam să vorbesc și așa mai departe. Nu că aș ști să vorbesc, dar în fine, punem video. Bună ziua, bine v-am găsit la un nou video, băi, roacărilor și tiktokerilor. Astăzi vreau să fac un cadou bunului meu prieten de la Low Budget Customs, Tony. Tony, video ăsta e pentru tine și îmi cer mii de scuze că trebuie să aștepți atât de mult. Dar na, inițial o să vă arăt despre ce e vorba. Este vorba despre o felie de copac. O să vă arăt și ce am făcut pe ea. O să vă arăt și cum o împachetez. Deci Tony, inițial, chiar vă rog, intrați pe canalul lui Low Budget Custom. O să încerc să vi-l pun pe aici, pe undeva pe ecran. O să vedeți și cum îl împachetez. Posibil, dar nu foarte sigur, o să aibă și o surpriză pe lângă surpriză. Și haideți să nu vă mai fierb atâta și să vă arăt despre ce este vorba. Deci avem aici Low Budget Customs. Este figura lui desenată. De data aceasta nu am mai folosit deloc aparatul de pirogravat. Nu pot să spun că este o pirogravură în propriu sens al cuvântului. Mai repede să zicem o pictură pe lemn, să zicem o operă de artă. Deci, după cum v-am spus, personajul principal este el aici. Ține cu mâinile Low Budget Customs numele canalului lui. Culorile care le-am folosit sunt diverse culori în diverse zone, după cum puteți vedea. O să dau așa mai aproape să vedeți. Ceea ce am făcut aici, el inițial a vrut să-i fac sigla canalului pentru a o pune pe perete. Mie mi s-a părut foarte simplu, am spus, frate, nu pot să-ți fac așa ceva, a înțeles, omul aprecieze enorm chestia asta. Și a spus așa, zice, bun, atunci te las pe tine să faci ce vrei tu, cum vrei tu și cum consideri tu. Și îmi arăți etapa finală. Eu nu am vrut să fac chestia asta. I-am arătat toate etapele prin care a trecut bucățica asta de lemn, schița inițială. În principal i-au plăcut toate și nu i-am mai arătat decât finalul. Voi probabil aveți și pe TikTok-ul meu, Bossu Bărbosu sau Tix Vlog Pirogravură. Aveți și acolo mai multe detalii și etapele care au fost făcute, de la schiță până la culori care au fost adăugate treptat.
Deci, după cum spuneam, nu i-am făcut sigla originală, am făcut o mică modificare pentru că am considerat că așa e cel mai ok. Am integrat culorile de la un proiect care l-a avut el și a vrut să-l facă. Se numea, era vorba despre un polo Arlechin sau Arlechino, ceva de genul acesta. Nu știu chiar exact despre ce era vorba. Dar a avut în plan proiectul acela. Probabil că nu l-a urmează să-l facă. A spus despre el și am zis, și știam cât de mult își dorește chestia asta și am zis, bun, hai să-i fac ceva de genul acesta. O să-l împachetez, o să îl trimit și, deci, lucrarea a fost împachetată. Tony, fratele meu, cam așa arată lucrarea. Acum, mâine, poimine, o să o pun o să pun coletul. După cum spuneam, sper să ai o surpriză plăcută. Sper să-ți placă mult mai mult decât ceea ce ți-am arătat în poze. Adică ce ți-am arătat în poze, ce e vorba aceea, ce e mână nu-i minciună. Și a revenit la prima oară această lucrare. O să rog minunatul meu asistent să-mi dea telefonul. Mulțumesc. Și aceasta este capodopera. Nu vine să zice bine, semănăm. Și da, stai că undeva au zis că s-o semnat, dar nu știu unde. Că eu l-am rugat să se semneze. Ba, uite aici. Ăsta este un model din ceea ce face, ăsta e numai desenat. Și acum avem următoarea. Asta este pirogravată. El face pirogravuri. Este o tabliță Ouija. Eu sunt fan chestii de astea paranormale și puii mei. Maxim de fan. Alexandra știe că de fiecare dată când ne punem în pat sau orice delicate le dau drumul. Și asta este prima lucrare care mi-a trimis-o. De semnătura. Și aici. Și da, super încântat. Chiar maxim încântat de cadourile astea. Și vreau să vă spun imediat despre ce vorba și ce vreau să fac. Trebuie anumite chestii. Acesta este bârlogul meu. Camera mea băiețească. Toată partea asta de sus de acolo. Bine, acolo a fost tablița Ouija într-un colț și puii mei. E cu amintiri și cu cadouri. De exemplu, cum ar fi cupa aia, idiotul anului. În fine. Vreau să fac un perete. Poate în 150 de ani, depinde de cum o să meargă treaba. Numai cu cadouri sau cu chestii de la gen cine ne susține, să zicem așa, fani, pui mei, cine ne susține, are un sticker, are o chestie, o donație, o pui mei. Nu cerșesc, dar zic, deci vreau să fac peretele ăsta numai cu chestii de la susținători și pui mei. Chestii care să vă reprezinte pe voi și să fie, de exemplu, un cadou frumos sau pui mei, să apară pe canal. Sper că v-a plăcut acest video. Sunt tare încântat, jur, deci sunt tare încântat de cadouri, cadouri, mai ales de ultimul. Și da, dați voi la băia, vă rog, nu știu cum să fac, punem așa, dați și voi, vă rog, o urmărire, ceva pe Facebook sau aici așa, undeva, aici, pe TikTok. Și spuneți părerea voastră despre lucrare. Nu uitați să dați un share, un like, un subscribe și ne vedem data viitoare. Pa!